Vă salut! Azi o să o luăm cu începutul. Vom răspunde la întrebarea care îi sperie pe toți cei care vor să se apuce de acvaristică. Ce avem nevoie pentru a seta cu succes un acvariu de la A la Z? Poate cea mai începătoare întrebare în ale acvaristicii este ce am nevoie pentru a seta un acvariu. Intri în pet shop și vânzătorul vrea să-ți vândă tot felul de echipamente. Dar oare ai nevoie de ele la început sau poate ai nevoie chiar de mai mult? În episodul de azi o să o luăm pas cu pas cum se setează un acvariu și de ce echipament avem nevoie pentru a porni un acvariu ca să putem să ne bucurăm de el pentru o perioadă lungă. Vom analiza și costurile și vom vedea dacă se poate realiza mai ieftin. Probabil fiecare echipament ar necesita episodul propriu, așa că fiți indulgenți dacă nu sunt acoperite toate informațiile în profunzime și lăsați în comentarii diferitele completări sau întrebări. Dacă sunteți gata, să-i dăm drumul! Categoric, pentru a seta un acvariu, avem nevoie de un acvariu. Acvariul poate să fie din diferite materiale, precum plasticul, policarbonatul, plexiglasul, dar cel mai des acvariile se fac din sticlă normală sau din sticlă clară sau ultraclară. Recomand acvariile din sticlă ultraclară, deoarece crește semnificativ vizibilitatea în acvariu și are un index de refracție mai mic, ceea ce îi conferă o vizibilitate și mai bună dintr-un unghi. Sunt multe dimensiuni de acvarii și de obicei spațiul din încăpere este factorul decisiv atunci când se setează un acvariu. Acest lucru nu ar trebui să fie așa, ci invers. Vrem să setăm un anumit tip de acvariu cu anumite plante sau pești și conform necesarului pentru aceste vietăți ar trebui să cumpărăm acvariul și să facem loc în încăpere. Cam toată lumea începe cu prima variantă și ajunge mai târziu la a doua. Înainte să cumpărați orice echipament, vă recomand să vă informați despre peștii și plantele pe care vreți să-i creșteți și despre necesitățile acestora. Din motivele enumerate anterior, nu pot să vă recomand o dimensiune ideală, deoarece un singur pește beta va putea trăi într-un spațiu mai mic, iar un banc de pești discus va avea nevoie de mult mai mult spațiu. La fel cum o plantă gen Anubias nana petit va necesita mai puțin spațiu față de un Echinodorus gigant, deci cunoașteți prima dată necesitățile vietăților pe care vreți să le găzduiți. Totuși, pentru că majoritatea am început acvaristica cu acvarii mici, recomand un minim de 20-30 de litri de apă și în niciun caz un acvariu tip bol. Acvariile tip bol sunt o caricatură al acvaristicii și locul lor este în desene animate. Bolurile vor crea tot felul de probleme, este greu de amenajat echipamentul în și pe ele, sunt greu de curățat, dimensiunea lor de obicei nu este ideală încât să găzduiască în confort vietăți. Să nu uităm că un acvariu mai mare va avea întotdeauna stabilitatea chimică mai bună și schimbările vor fi mai blânde, șansele de eșec mai mici. Dacă ar fi să găsesc un punct optim între dimensiune, costuri, ușurință în menținere și estetica care se poate realiza în acvariu, un acvariu standard de 60 de cm ar fi punctul de întâlnire. Un tabel cu dimensiuni standard ADA găsiți în descriere. Acvariile executate frumos din sticlă ultraclară de obicei costă mai mult decât ne-am imaginat și singura metodă pentru a scădea acest cost este să ne procurăm singuri sticla tăiată și cantuită la dimensiuni și să lipim noi acvariul. Un absolut necesar pentru orice acvariu. Filtrul are rolul să filtreze apa 24 din 24, 7 zile din 7, atât mecanic, prinzând particulele mai mari, cât și biologic, transformând prin nitrificare și denitrificare substanțele toxice în substanțe mai puțin toxice sau chiar fertilizare pentru plante. Filtrul mai are rolul de văluire sau mișcare a apei, care este un factor necesar pentru schimburile de gaze din acvariu, adică introducerea de oxigen în apă sau eliminarea bioxidului de carbon. Tot prin acest procedeu mecanic ajung și nutrienții la plante.
Dar ce cu atâtea tipuri de filtre? Ne întrebăm în magazin. Pe scurt, sunt filtre destinate pentru toate buzunarele și pentru diferite aplicații. Eu vă recomand un filtru extern cu care succesul este garantat, care va avea o viață lungă și mentenanță ușoară, însă nu vă recomand filtrele interne în acvariile micuțe, filtrele cu pietre de aer, bolborositoare sau filtrele destinate pentru alte aplicații. Filtrul trebuie să fie suficient de puternic și voluminos pentru dimensiunea acvariului, deci alegeți-l pe cel care se potrivește în primul rând tehnic nevoilor voastre. O regulă nescrisă zice că puterea pompei, măsurată în litri per oră, ar trebui să fie de circa 10 ori volumul acvariului. În cazul în care prețurile filtrelor sunt o problemă în alegerea lor, țin să precizez că fiecare bănuț este dat cu merit. Se pot confecționa filtre do-it-yourself, dar cu siguranță nu se vor ridica la nivelul brandurilor de top. Veți avea probleme la mentenanța lor, chiar și scurgeri sau vă puteți curenta. Un echipament care face acvariul să strălucească, în sensul real al cuvântului. Lampa este echipamentul care îi conferă farmec acvariului, care pune accentul pe acvariu în încăpere. Ar fi mult de discutat, pentru că lămpile sunt de toate felurile. Sunt unele destinate mai mult pentru creșterea plantelor, altele care evidențiază anumite culori din pești, altele care promit tot felul de minuni, precum o transparență mai mare a apei în acvariu. De obicei, lămpile din kiturile de acvarii sunt niște lămpi low cost, cu randare proastă de culori, slabe ca intensitate. Eu vă recomand lămpile cu LED dimabile, cumpărate separat de kituri, care se pot dima sau amplifica la nevoie sau se pot suplimenta cu alte lămpi, deoarece au o dimensiune redusă. Chiar dacă este un echipament separat, am să-l includ împreună cu lampa, deoarece unele lămpi au deja această opțiune și anume temporizatorul. Temporizatorul o să ne ajute să programăm lampa să se aprindă și să se închidă în fiecare zi la orele precizate de noi. Probabil este primul pas în automatizarea oricărui acvariu. Chiar avem nevoie de acest instrument ginecologic? Încălzitorul este destinat pentru a menține o anumită temperatură în apă. La începutul carierei mele în acvaristică, existau încălzitoare fără termostat și alegerea lor se făcea după niște calcule conform unor teorii în fizică. Norocul nostru că în zilele noastre se găsesc doar încălzitoare cu termostat. Întrucât temperatura din casă nu fluctuează prea mult, ca în cazul majorității celor care stau într-un apartament la bloc cu încălzire centrală, încălzitorul nu își are rostul doar în cazuri mai specifice, precum pești care necesită o apă mai caldă sau reproducerea peștilor. Dacă temperatura din încăpere scade sub 23 de grade pe perioade mai mari de câteva ore, este recomandat un încălzitor. Încălzitorul se alege după dimensiune și după specificațiile tehnice și se setează la temperatura optimă conform viețuitoarelor din acvariu. Nu încercați să confecționați niciun fel de încălzitor pentru că vă poate pune viața în pericol. Cumpărați doar încălzitoare dedicate pentru acvaristică. Dacă până în momentul de față echipamentele prezentate erau absolut necesare pentru a seta un acvariu, mobila este la fel. Pentru că încă nu s-au inventat acvarii zburătoare. Chiar dacă nu este o mobilă destinată sau cumpărată împreună cu acvariul, avem nevoie să amplasăm pe ceva acvariul. Eu vă recomand o mobilă destinată pe care să amplasați doar acvariul și să aveți sertare și spații de depozitare în aceeași mobilă în care să plasați restul de echipamente și diverse produse pentru acvaristică.
Nu vă recomand în niciun caz să puneți acvariul pe frigider, mobilă din lemn masiv lăcuit, pe jos sau structuri nesigure. Se poate face mobilierul pentru acvariu la comandă, probabil o să fie mai ieftin decât celelalte produse de firme mari, însă nu uitați de orificiile pentru cabluri și furtunuri. De ce am setat acvariul dacă nu-l amenajăm și dăm viață? Deci o să avem nevoie de substrat, pietre, crengi, plante, pești, apă, poate într-o altă ordine. Nu recomand castele, scafandri, peștișori, Nemo sau chiciuri. Ele sunt destinate pentru a fi păstrate pe televizor. Dacă nu ai văzut videoul cum am amenajat acest acvariu, poți vizualiza videoul aici sau găsești link în descriere. Acvariile cu plante, reprezentând un mediu natural, vor avea un impact vizual mai mare decât cele cu obiecte artificiale din altă lume și vor ajuta la evoluția acvariului, creând un mediu propice și pentru viețuitoare. Ok, dar copilașul meu vrea o epavă scufundată. Ok, scufundați epava, dar încercați să recreați mediul natural și pentru pești. Arătați-i și explicați-i că pe lângă povestea epavei scufundate, există și o lume minunată subacvatică pe care ar trebui să cadă accentul. Pentru a salva costurile, puteți cumpăra plante sau pești de la crescători sau colegi acvariști. Aveți grijă la rechini care vor să vă împingă pe gât orice specie de pește sau plantă. Dacă avem pești, ar fi bine să supraviețuiască. Dați o șansă și plantelor. Dați o șansă și acestui canal. Dacă încă nu sunteți abonați, nu uitați să apăsați butonul de abonare și clopoțel. Acestea sunt echipamentele cele mai uitate care creează cea mai mare frustrare în acvaristică. Dacă avem uneltele necesare pentru un schimb rapid de apă, o curățare rapidă a geamului, nu ne rămâne doar să ne bucurăm de acvariul nostru. Pentru schimburile de apă, pentru acvarii mici, vă recomand un furtun simplu cu o găleată destul de mare, iar pentru acvariile mari, un sistem pentru schimbul de apă legat la rețea și canalizare. Pentru curățarea geamului din interior, vă recomand răzuitoarele destinate și pentru exterior, soluțiile pentru geamuri cu o lavetă din microfibră. Pentru restul proceselor de mentenanță, vă recomand echipament dedicat, precum perile pentru furtunuri, aspiratoarele de substrat sau foarfecele curbate. Echipamentul dedicat vă va ușura mentenanța semnificativ. Sunt unele metode do-it-yourself pentru a crea ustensile de mentenanță, însă probabil frustrarea o să fie mai mare decât satisfacția. Din acest motiv vă recomand achiziționarea echipamentului dedicat. Dacă ați ajuns până aici, vă mulțumesc pentru vizualizare. Sper că aceste informații v-au fost de folos și v-au lansat în acvaristică. Nu uitați să dați un like și dacă nu sunteți încă abonat, apăsați pe butonul de abonare subscribe. Eu vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine și până data viitoare, țineți-vă mânecile ude! Yeah.